Festivalul este organizat de Asociația Tancaj Dance, nu numai de mine. Este un colectiv de oameni care lucrează la acest proiect. Ideea de a face festivalul a apărut de acum un an, încă din momentul în care am început să organizăm seri de filme de dans coprezentate de festivaluri din afara țării, din Europa și din SUA. Și am văzut că vine un public numeros, am primit un feedback interesant după și atunci am hotărât că următorul pas organic, natural, ar fi să organizăm un astfel de festival. Așa că a venit ca un fel de nevoie sau concluzie la evenimentele pe care noi le-am organizat anterior. Principala diferență dintre un film de dans și un spectacol filmat este că, în mare parte, coreografia unui film de dans este făcută pentru a fi filmată și gândită ca să fie decupată, într-un fel. Și există posibilitatea de a transforma mișcarea dintr-un spectacol pentru cameră, dar încă există procesul de transformare, adică ea trebuie luată, separată, lucrată și transformată astfel încât să poată fi filmată. Ideea e că atunci când ești la un spectacol de dans, e foarte importantă atmosfera și contextul în care e dat acel spectacol. Feedback-ul pe care îl primești de la public e o schimbare de energie constantă și atunci funcționează anumite lucruri. În momentul în care faci un film de dans, lucrurile astea nu mai există, dar există altele, un ritm aparte, o dinamică specifică unui film de dans și se schimbă puțin lucrurile. De aceea trebuie de multe ori să intervine pe coreografie, adică se construiește special pentru filmare. Sincer, nu am căutat ceva anume, am căutat să aleg filmele care mi s-au părut cele mai interesante, cele mai bine făcute, cu o structură fie narrativă, ușor de înțeles, fie experimentală. E ca un test, e prima ediție, e episodul pilot. Și atunci încercăm să facem un test, să vedem și cu ce vibrează publicul din România, pentru că e foarte nou și e destul de greu să încerci să impui un concept curatorial într-o zonă în care încă nu există un consum. Și atunci dorința mea a fost mai mult nu neapărat de educare, dar de conștientizare a genului. Oamenii să vadă de fapt cât de divers e acest gen și să conștientizeze că în interiorul filmului de dans există curente, că este o întreagă industrie care se dezvoltă și atunci să încercăm să-i atragem treptat. Cred că ar fi destul de dificil pentru cineva care nu cunoaște dansul să selecteze niște filme în care principalul limbaj este dansul. Adică ceea ce mi se întâmplă mie personal este puțin opusul și anume faptul că văzând atât de multe filme de dans mă inspiră foarte mult în ceea ce fac eu. Nu știu dacă neapărat ceea ce fac eu personal mă inspiră să aleg anumite filme. Adică felul în care văd eu lucrul ăsta este că trebuie să alegi filme care într-un anumit moment, într-un anumit context, să placă, să atragă și să intrige. Nu știu dacă sunt atât de mult raportate la ceea ce simt eu. Adică nici măcar nu știu dacă aș putea să aleg din ele sau dacă aș putea neapărat să-mi dau cu părerea despre unul sau altul. Pentru mine, toate puse într-un context înseamnă ceva. O să încep prin a răspunde la cât e de cunoscut genul în România și este foarte puțin cunoscut chiar și printre oamenii de dans, oamenii din industria de dans, care sunt, bineînțeles, la curent cu tot ce înseamnă performance și cu toate tipurile de dans, însă nu sunt atât de familiarizați, poate pentru că nici școala de dans și universitatea de dans de la noi nu promovează atât de mult filmul de dans sau Dance for Camera. Deci este destul de puțin cunoscut la noi. Diferența e și atunci automat el
este considerat ca fiind mai de nișă. Și atunci dacă vii cu un festival de film de ficțiune, publicul deja știe foarte clar și poate contează foarte mult selecția și numele autorilor pe care îi aduci încât să reușești să atragi publicul care știe deja ce înseamnă asta, pe când cu filmul de dans noi considerăm că deocamdată îl aducem încercând să familiarizăm publicul cu genul ăsta de film. Încercăm să educăm într-un fel. Deci, deocamdată, diferența ar fi că ficțiunea este ceva care toată lumea este la curent și știe ce înseamnă. Și atunci e doar apoi o chestie de gust legat de programul de selecție care se face, pe când la filmul de dans ei încă îl descoperă. Și mulți nu știu exact la ce să se aștepte. Deci, deocamdată, încercăm să-l aducem în fața spectatorilor din România. A fost un singur eveniment conex. Ne-am propus, am zis oricum este ceva nou, e prima ediție, este pilot și am zis ok, hai să avem un eveniment conex și care a fost un workshop de film de dans care a fost susținut de un regizor din Marea Britanie care la rândul lui face filme de dans și a reușit să facă să zicem, poate un omnibus la care lucrează în continuare. Proiectul lui se numește Moving Cities și merge în diferite orașe din Europa și nu numai și încearcă să descopere arta dansului specifică orașului respectiv pe care să o surprindă în spațiul urban. Și atunci am considerat că poate ar fi cel mai potrivit. Proiectul este destul de cunoscut și are foarte multe vizualizări pe internet și e cunoscut nu doar în lumea dansului și în rândul festivalelor de gen, ci și publicul poate normal. Deci cât de cât ne-am considerat că publicul a ajuns a auzit cel puțin de proiectul ăsta. Și atunci ne-am gândit, bineînțeles, workshop-ul a fost adresat în principal, să zicem, tinerilor și oamenilor din industria de dans, care fac coreografie și nu numai. Poate sunt dansatori, nu neapărat coregrafi. Deci este un workshop de film de dans pe care l-am susținut, adresat în principiu oamenilor interesați de partea asta și interesați de cum se combină, ce înseamnă să aduci dansul în fața camerei. Mulțumim că sunteți alături de noi. Ne aflăm la gala de festivitate a Bucharest International Dance Film Festival. Am avut 54 de filme scurte în competiție. Alături de noi, pentru prezentarea câștigătorilor, se află Jevan Joudhary și Sarah Müller. Jevan, I hope that I pronounced your name well this time. And I will let you introduce the movies. It was an absolute pleasure to watch 54 short films on dance over the last few days. I think it's been a really successful festival in terms of curation and logistics. Considering everything, I've really enjoyed it. There was 3 films that we watched, and one of them we awarded a special mention, an honourable mention, and it was called Kid Birds for Camera. And I think it's one of the most, there's a word, sincere. I felt it was a very sincere film, and I really, really enjoyed it. And both Sarah and I thought that it was very worthy of a special mention. Yes, it's based on a choreography of Merce Cunningham, and we were very impressed by the quality of dance by its very young actors. And besides, it has a very beautiful cinematographer, but you will see.
will announce the award for the Best Director, which goes to Večinas by Natalia Zadi. And I've made some notes that I will read to you. Večinas is maybe not what you expect of a dance film. The movie is in all terms reduced to a minimal state. The movement of the dancers are slow and repetitive. The camera is close to static. Some minimal shaking and panning. The long sequences stretch the time. Večinas doesn't tell a story. It doesn't has a narrative structure, but it creates a strong atmosphere and an impressive imagery that displays the inner realities of its two characters. Večinas finds a cinematic language to express feelings of anxiety and constriction. The film develops a theme on all levels: dance, photography, framing and editing, and this is its strength. I'll just say one quick thing about Večinas. We awarded it Best Director, and I personally, like I'm sure some other people might have experienced, went on a long journey of appreciation for this film. I didn't like it at first, but now I do really like it, and I think that's one of the things that makes a good short film. You are challenged by it, intrigued by it, and then I was kind of overwhelmed once I found out more about what the director was trying to do. Okay, I really like the best film. And here's why. I make films myself, and filmmakers generally find it harder to appreciate other people's films. It's a competitive thing, I guess. And I really, really like this film. Every single picture in this film I like. Whoever made it thought about each and every single picture. And if they didn't, it's one of the most wonderful accidents I've ever seen. So Sulmisira by Augenblick is really short. It's 1 minute, and you can interpret it so many ways, and you can wonder about it in so many ways. And it is dance, and it isn't dance, and it's kind of a bit of everything. It's a comedy, it's a drama, it's a tragedy, and yeah, it's got a piano in it as well, which I really like. I've got nothing else to say about it, but maybe Sarah? We talked about it a lot, didn't we? Yes. It's a very short film, and it tells a small story, but every frame is telling something of the story, and it's in this way the film is very pointed on what it wants to say. And it's also very interesting in technical terms how it creates dance. Yeah. Mulțumim că ați fost la festival în situația în care ne aflăm zilele acestea și sperăm că la ediția a doua să creștem pas cu pas și să începem să creăm și o industrie dedicată filmului de dans. În continuare veți urmări un documentar de lungmetraj al coreografului și managerului cultural Cosmin Manolescu, care se află cu noi aici. Mulțumim, Cosmin, că ai venit. O să las pe Cosmin să spună câteva cuvinte, pentru că vorbește foarte frumos, oricum mai bine decât mine. Bună seara! Hello! În primul rând vreau să mulțumesc Simonei și festivalului Bucharest International Dance Film
Cred că orașul București avea nevoie de un festival de filme de dans. Mi-aduc aminte că am văzut primele mele filme de dans, au fost în 90, acum 25 de ani și cred că Bucureștiul a făcut pasul peste timp cu acest festival. Spectacolul s-a numit Fragil și a fost o colaborare internațională, un spectacol realizat în cadrul unui program european, Emotional Rethinking Dance, pe care eu, împreună cu Ștefania Ferchedon, l-am realizat la București timp de aproape 4 ani de zile. Varianta de film pe care o veți vedea este, de fapt, povestea spectacolului din 2014. Spectacolul a fost realizat pe durata unui timp destul de lung, aproximativ 6 luni, în țări diferite, a inclus ateliere, rezidențe, team building și s-a lucrat în Porto, Luxemburg, Italia, România și Latvia. Filmul cuprinde fragmente din repetiții, din spectacolul din 2014, gânduri ale artiștilor cu care am colaborat. E important de spus că filmul este prima mea colaborare cu Tania Bucoreanu, care am semnat împreună, dacă se poate spune, direcția artistică a filmului. Tania, împreună cu Veioza Arte, au contribuit destul de mult la partea finală a filmului. Îmi pare rău, Tania n-a putut să vină să vadă spectacol, pentru că lucrăm la un alt film care va avea premiera săptămâna asta, pe 12 și 13 noiembrie. E un spectacol cu film inclus la Centrul Național al Dansului. Vă aștept să-l vedeți. Va fi ceva care cumva continuă mai departe povestea care a început în Fragil.